Salut, dragi urmăritori! Vreau să vă arăt cum bag biogazul în butelii. Tocmai acum am golit butelia, mai avea ceva gaz în ea. Are un pic din ziri. Tocmai am golit butelia. Uitați. Închis. Deschis maxim. Nu are absolut nimic în ea. Așa am închis-o. Uitați camera de tractor. Cât de tare s-a umflat. Ai beton. Acum să vă arăt cum bag biogazul. O să pun pe pauză și o să revin. Am revenit. Am cuplat un motor de frigider cu manometru. Asta este camera. E o cameră de tractor. De aici la valvă, de aici intra gazul. Aici am tăiat furtunul, am pus să-l desfac. Intra gazul, pe aici era refularea. Trag cu compresor din cameră. Dar am fost nevoit, când am avut furtun, am făcut o mică improvizație aici. Un furtun de la grădină. Am fost la strungar să-mi fac o reducție. Nu mi-au făcut-o. Furtunul de gaz e la el. Acum am făcut o mică improvizație. Să golesc camera, că e destul de tare. De să nu se spargă. Să vedem ce iese. În moment de față noi trebuie să deschidem robinetul. Avem un robinet aici. Asta este un robinet. Îl deschidem. Așa. Acum, ăsta este deschis, care duce în butelie. Noi acum deschidem butelia. Așa. Acum să băgăm în priză. Motorul a pornit. Așa. Deja îmi trage din la presiunea urcă. Presiunea urcă. Deci 1. Cei care n-au altă treabă față să comenteze inutil, că au văzut deja sârma asta aici, era aici la fel, să se abțină, să nu comenteze aiurea. Înainte de a comenta, gândiți-vă dacă ați fi capabili să faceți și voi. Nu comentați inutil. Motorul merge. Avem 2 bari. Aici îmi scapă. Dar pentru un mic experiment merge. Camera deja s-a desumflat. Nici pe jumate nu s-a desumflat, dar totuși avem aproape 2 bani. Asta este un motor de frigider cu condensator. Recuperat un frigider rău. Conector de cuplu adaptat. Aici la fel.
adaptat, conectat de cuplu pe țeava asta. Aici se lipește foarte greu. Doi cu doi. Furtunul e destul de tare.